Bună, colegi apicultori, suntem în data de 21 aprilie, mai lucrăm prin atelier, ne-am întors din nou în atelier pentru că la noi a venit din nou iarna, din păcate, sau pomii erau în toi, acum ramele așteptau să fie băgate, o parte am băgat, o tură de rame, le-au crescut, dar pe finalul pomilor s-a bătut iarna din nou pe la noi. Asta e. Aici atelierul în care lucrez, ramele încheiate, însărmate, stau stivă pe acolo, ramele mari, dincoace pe sus la fel. Așteaptă primăvara, care trebuia deja să fie. La timpul ăsta azi, în seara asta, cum ar veni, trebuia să plec la rapiță. Noaptea asta trebuia să mă stupi la rapița înflorită. Și uitați și la noi, apicultori, plătim impozite pe albine. Nu știu pe ce o mai plătim noi impozite, pe ce venit, care venit. Ia uitați și aici. Zăpada este până la genunchi. Da? Zăpadă până la genunchi. Pe data de 21, 22, cât o fi azi. Pomii s-au rupt toți de la zăpadă. Pe la noi a afectat și salcâmul, alaltăieri l-a ars tot. Era deja pornit. Ia uitați, stupina. Colectoarele încă sunt puse, n-am apucat să le mai iau. Aici la vale ne afundăm cu totul în zăpadă. Da, să tăcem și să plătim impozite noi, că avem de unde. Ia uitați, nu? Avem de unde. Ia uite, zăpadă pe stupi în data de 22 aprilie. Dacă nu s-o fi rupt copacii pe stupi aici. Da, aici sunt nuclei. Stupina a ieșit foarte bine din iarnă, n-am pierdut decât o singură matcă. Dar uitați și ne-a așteptat acum. În primăvară. Frumoasă primăvară. Da. Ia să vedem stupina la deal, că nici n-am ajuns aici. Da. Stupii sunt înzepesiți. După ce au cules polen, de o lună culeg polen stupii ăștia. O să înceapă să scoată puiet mort pe afară. Sunt convins de asta. Stupii erau în 5-6 rame de puiet duși chiar unii. Cam așa arată stupina la Vaslui. Văd că nu e niciunul căzut pe jos. S-o vedea. Da. O să-i închidem, că dacă o să vină soarele, sigur o să încerc și fetele să iasă afară la cules. Uitați, este până la genunchi zăpada. Da. Asta e la Vaslui. Să ne ceară impozite, că cum declari stupii a doua zi, n-am făcut plicul acasă, să plătești impozitul. Păi cum? Păi n-ai bani, apicultorule. Ești plin de bani, iau și aici. Ha? Miere, o să facem miere anul ăsta. Ne îmbogățim. S-o vedea ce curaj o să mai aibă și prețul o să mai zică la miere, dacă s-o face miere. Da, cum vă zic, trebuia să fiu la rapiță noaptea asta. Rapița cred că e la pământ toată. Da, vă salut, colegi apicultori. Sperăm să... Uitați cât e de adâncă zăpada. Sperăm să ne vedem totuși la rapiță. Să fie... Să se remedieze timpul ăsta, oricum așa ceva nu, rar. Cred că odată în viață, vezi, uitați. Uitați, copaci. Înfloriți, trecută floarea de păr. Cam așa arată. Da. Asta e. Să tăcem din gură și să producem în
țara asta, să producem în condițiile astea, fără să facă lumea că nu ne vede, că nu existăm. Da. Și ninge, în continuu se mai anunță, o să se ducă la 1 metru dacă mai ninge până seara de acum încolo. Clar. Bine, vă salut. Sperăm să ne vedem mai vesel și fără atâta zăpadă.